Bun de salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas. Hai să facem misiuni la Cezar, cum dracul o chema pe ăla. Că n-am făcut niciuna, am făcut una la sergent acolo de mi-a eliberat războaiele astea pe străzi, după cum vedeți. Am făcut ceva din mapă, o părtit și cheie destul de mare. Mi-a eliberat și pe Denisa Robinson sau cum dracu o cheamă. Până la urmă scapă strigei de labă. Acum o să am o mașină de condus. O misiune cu curse de, cu mașini, așa. E dimineața acum când filmez și de asta sunt un pic bâlbâit. Că deja am distrus mașina pe drum. Cred că până începe cursa ia foc. Da, mai bine să iau mașina aia. Să iau mașina aia că e mai nouă. A, uite, hai că iau pe aia albă. Măcar nu bubuie. Închide boș. Follow Cezar, Cezar, mă rog. To the restart, haide. Bă, dar ce ți-i mai mișcă ăsta? Trebuie să trăiești. Uite, acolo încep tu cursii. Bun, hai să vedem ce facem la cursa asta. Hai că i-am lăsat în urmă. Nu-i frumos să trec. Opa, cam așa. N-am luat curba bine. Trec pe doi. Și nici nu pot să trag așa prin parbriz. Poate va avea efect să-i împușc. Cine știe. Dacă dracu se conduce mașina asta. Hai da. Acum hai să băgăm viteză, că e la ultimul punct. Ok, doar misiunea asta m-a vrut. Cezar, atât? Doar stau cu cursele. Cred că aici o casă pe plajă o pot cumpăra de la închef. Iată bă, câte mașini sunt aici. I-am sperat să o căca pe ei. Hai să fac misiune și la sergentul ăla acolo. Mamă, ce viteză am prins aici. Bun, am început deja să iasă fum din mașină. Cred că bubuie până la misiunea acolo. Și n-aș putea să filmez dimineața. Nu mai film niciodată dimineața. Dă-te bă jos, bă, boule!
Căcat, ți-a dus dracu toată armura. Dar mașina de res. Hai mai bine să-mi fac viață. Pe unde intrarea la fast food-ul ăsta? Ce mai intra reușește? Se vede că ăstora îi place locul lor de muncă. You might be lucky enough to find a feather. You still gotta follow me. Don't give me that crap. Ce dracu e, femeie sau bărbat? După muncă. Deci trebuie să merg la docuri. Hai da. Acum mai am miliția pentru mașina asta, cred. Sau nu? Hai că nu m-a luat. Bun, hai da la docuri. Că se ia din Balas și cu Beles, Balas, mă rog, și cu rușii. Hai, fără capotă, și așa nu ne trebuie. Bine, să merg până la ammunition. Hai că-mi iau de aici niște armură. Mai e mașina aici, normal că nu mai e. E, na, degeaba am tras. Hai că iau ăsta. A ta, dracu. Am belit-o. Hai cu BMX-ul. O zi frumoasă în GTA în care să te plimbi cu bicicleta, frumos, nu? O da mult mai e până acolo la docuri. La mama dracu trebuie să merg și eu acum. Bă, dar lung mai e drumul până acolo. Aici nu-i stradă. Ce am luat pe aia? O să-mi trebuia să călași Nicovo ăsta, l-am obținut din războaiele alea pe străzi. Mă aveam aici armură și m-am dus până la mama dracu la miliția acolo. Fugi, fugi!
Hai că misiunea asta va fi faină. Armura încoa. Chit că nu trebuia, dar mă rog. The door is locked. You gonna stay. Surprise, motherfuckers. Asta e ăla, că tot e locul ăsta, mai mic ai cu shotgun-ul. Uite, aș pe aici. That's all you got? Yeah, what you gonna do now, huh? Hai că facem și bani cu ocazia asta. A, uite, și niște munție Kalashnikov, deși aveam. Probabil că ăștia de la joc nu se așteptam să am deja munție de KK-47. Acum ești în tunel și nu văd nimic pe aici. Unde căcat trag ăștia? Unul aici. Unul aici. Mai și filmez dimineața când e lumină în cameră. A luat o mașină, băga mea și piciorul. Haide acum motoreta. Bun, căcat, s-a dus ăsta, pe aici. Ops. Hai după el, firea aia, dracu de rus. Sau bale, sau ce pui mei ăsta. Hai că-i bugă mașina. Boom! Nu bubuie. A luat foc doar la știu. Bun, deci cam asta a fost și acest episod. Eu sper v-a plăcut, cam scurnițel știu, dar azi că mai filmez câteva acuși, că mi-a venit cheful de filmat. Eu sper v-a plăcut vechea poveste. Dați câte un cap în gură butonul sub videoclip. Și până data viitoare, ciao les.